este povestea în vieții mele, foarte simplă și foarte complicată totodată, pentru că eu am ales mereu să spun adevărul. Bară la bară cu Mihai Hânda pe Impuls. Mystrify este în studioul Radio Impuls și eu sunt fleașcă de emoții. Iar eu sunt onorată. Eu sunt onorată. Deci, mulțumesc tare mult. Ca să înțelegeți, Denis e vineri seară la ora 5 și încă în radio. Încă în, mă rog, încă în redacție. Noi stăm foarte mult în redacție. Voi locuiți în redacție, cred. Cam așa, cam locuim în redacție. Altfel nu am putea avea în fiecare săptămână o nouă ediție 40 de întrebări. Ești pentru a doua oară la noi la radio. Prima oară a fost alături de colegul nostru Cosmin Cernat. Da. Și acum e prima oară pe live, de fapt. Weekendul ăsta mergi la Mureș. Da, merg la Târgu Mureș. Am emoții pentru Târgu Mureș, pentru că este primul eveniment la care particip TEDx și este prima oară când am acceptat să vorbesc despre mine, despre povestea mea de viață și sper ca oamenii să găsească ceva inspirațional, motivațional în ceea ce sunt eu. Dragilor, voi cei care ne ascultați din Mureș, să știți că se întâmplă TEDx, TEDx Women. Yes. E o conferință cu și despre doamnele noastre care ne ascultă, ne auzim acolo în FM, iar Denis Rifai va fi unul dintre speakerii de pe Bulina Roșie. Unul dintre speakeri și sunt foarte onorată apropo de panelul de speakeri de la TEDx. Sunt unul dintre invitați este Maya Morgenstern, ce mi-a fost invitată la 40 de întrebări. Este o onoare pentru mine. Am spus da aproape imediat invitației celor de la TEDx Târgu Mureș. Îmi pare așa un centru academic fain și eu zic că o să fie o seară de excepție. Am emoții pentru mine, căci eu sunt obișnuită să pun întrebări, nu să povestesc despre mine și mi-ar plăcea mult ca aceia care mă admiră, aceia care îmi sunt fani, să regăsească ceva interesant în ceea ce voi povesti despre mine și voi spune despre rețeta succesului meu, care a constat, este una foarte simplă. Vrei să spui despre ea pe Facebook? Să fugim acolo repede și să ne întoarcem pe radio? Haide, facem. Iertați-mi, dragilor, emoțiile, dacă vreți să mă vedeți roșu cu portocaliu, haideți pe Facebook-ul Radio Impuls România. Bun, am rămas pe Facebook. Deci speech-ul îl ai deja pregătit, știi despre ce o să vorbești. Discursul, cât de cât mi l-am structurat, este povestea în vieții mele, foarte simplă și foarte complicată totodată, pentru că eu am ales mereu să spun adevărul. Iar tema mea pentru mâine seară la TEDx este puterea adevărului, pentru că dacă ai curaj totuși să-l spui, dacă ai curaj să lupți, să-i faci un loc, adevărul îți întoarce foarte multă putere. Eu am fost întotdeauna protejată pentru că am ales să am curaj și să spun adevărul, iar rețeta succesului meu în presă exact acesta a fost. Eu am adunat atât de mulți oameni care mă iubesc în jurul meu, am atât de mulți oameni care au fost seară de seară lângă mine atunci când lucram la Realitatea și aveam emisiunea live, da, în fiecare seară cu tematică socială, economică, politică și iată, am un număr de 10 ori mai mare acum la Canal D, atunci când avem săptămânal această emisiune 40 de întrebări. Totul pentru că eu am luptat pentru acest adevăr care, iată, mi-a dat atât de multă putere, atât de mult protecție. Și totuși, care-i costul să protejezi mereu adevărul? Pentru că el probabil de multe ori taie aproape de os și asta s-ar putea să te facă, nu știu, o prezență, nu pe tine, pe apărătorul adevărului în general, ușor neplăcută pentru că deranjează, vine acolo. La început e neplăcută, dar adevărul este întotdeauna victorie și eu sunt dovada vie că se poate. Se poate face presă spunând adevărul și se poate face presă mare spunând adevărul și dacă ne uităm la evoluția mea în presă și a fost întotdeauna una în evoluție de la bine la mai bine la mai bine, totul se datorează acestui curaj al meu nebun de a sări în gol, de a refuza să spun altceva decât adevărul. Eu așa consider, așa descriu rețeta succesului meu. Faptul că am avut curajul să spun adevărul, știi, Eneida spunea o vorbă că
curajul este doar pentru... Nu, spune așa, norocul este doar pentru cei curajoși. La mine se contopește cumva și cu adevărul. Și asta mă ține în viață și pentru acest lucru eu sunt foarte iubită. E cartea mea de vizită, adevărul. Și o să militez toată viața mea pentru puterea adevărului, pentru că presa, de fapt, este un instrument prin care noi trebuie să dăm puterea adevărului. Pentru că noi trebuie să punem adevărul în fața oamenilor și trebuie să obligăm, de exemplu, politicienii să lupte, să împlinească adevărul pentru noi cetățeni. Este, aceasta, de fapt, este misiunea noastră. Să luptăm pentru adevăr și să-l vedem împlinit. Crezi că, așa, uitându-te în spate la cine vine, la generația nouă, la următoarea generație, crezi că o să se țină la fel de tare de valoare asta, de a proteja adevărul cei care vin din urmă? Este una din... adevărul este un pilon în tot și ține de o fundație solidă. Toți cei din generația tânără care vor dori să-și construiască o bază solidă sunt obligați să țină de adevăr. Și adevărul nu va dispărea niciodată, știi? Binele învinge întotdeauna și nu e fantasy, e realitate. Eu sunt foarte încrezătoare în generația ce vine. Iubesc mult. Dincolo că avem o relație aparte, am foarte mulți fani în... Ce frumos trebuie să fie. Fani la 40 de întrebări din generația tânără. Sute de mesaje. N-am timp și îmi cer iertare că nu am timp foarte mult să stau și în social media și este marea mea provocare și trebuie neapărat să împlinesc acest aspect al vieții mele de jurnalist. Să stau cu cei care au nevoie de mine și în online. Să mă descoper lor, să mă las lor. Dar de aici vine foarte mult feedback și eu sunt foarte încântată. Vin din spate niște copii super, super frumoși, super deștepți și sunt și foarte fericită că am văzut că sunt mai mulți băieți. Finally, avem mulți băieți, nu mai suntem doar atât de puține fete. La mine, de exemplu, în liceu, apropo de generații noi, am fost 42 de copii, dintre care, cred că 6 băieți. Trebuie să te întrerup, deși urăsc să fac treaba asta, pentru că mai avem 10 secunde din piesă și ne întoarcem înapoi pe radio. We got the new hits. All the new stuff.